fraților. Un mega boxy care nu va pica nimica. Vă avertizez. Va ajunge mâine. Deci mâine să fiți activi. Cuplingul va ajunge mâine. Înțeleagă? Cine să luăm? Vreau muritor, am 14. De 53, deci 53, nu știu dacă se pune și grum. Party! Să zic că e mai multe luptători. Asta zic. Asta zic că eu mi-a scos pentru un parc. Să fie fata obsedată. Dar bun într-un joc cu supereroi, mamă. Interesant. N-ar avea niciun rol. Să vă sincer, cred că ar fi bună la un desen cu un bătrân care vrea să escaladeze muniții și aspirator. Și urmează Amber. Amber s-ar potrivi la rangul de, nu știu, oameni în mersul sălbatic. Dar cu Amber să vă arăt ceva, puteți să vă atacați. Amber. Cum să merg eu? Da, a făcut-o mai slabă. Au făcut ultima dată mai slabă. Deci, ce nu au făcut Amber? Deci, au nărfit-o. Deci, nu mai știe de ea. Se vede, mi-a spus. Adică, nu se mi se pare că dădea să 500 și acum de 200. Se vede, mi-a spus. Deci, se vede. Se vede. Sau? Genul ăla de genul ăla de brown în care trebuie să nu poți să folosești autoimul. Deci Amber e genul ăla de brawler. Deci dacă nu te țintă, cam n-ai face Amber fără țintă. Sunt sigur că și Fang va fi nerfuit. Deocamdată e așa, dar să vedeți cum va fi nerfuit. Ia fiți atenți. Să vedeți cât de OP e.
doilea bărbatul din spatele același timp în care își încarcă și ultimata escalada cu de la apropiere. Deci mă duc ca un taur, tată, zic că mi-a dat direct în mare ultimată prin Mortal Kombat. Am pus inițială pauză. Hai să facem chestii care eu nu le înțeleg la brățar. Prima chestie. De ce când Feng aruncă punga aia, punga este băgită? Ați văzut? Ia fiți să rând. Punga când o aruncă este băgită. Bun, a doua chestie. De ce mereu la Broca sunt aceleași lucruri? Cum vrei să puțin asta este skin-ul nou, spinurile și brawlerul și skin-ul. De ce chestia asta? De ce? Trebuie să atac, trebuie să ia și iei ceva nou. Un lucru care nu înțeleg. Vezi? Vezi acolo? La sfârșitul Brawl Pass-ului sunt niște șosete cu Spike. Vedeți? La sfârșitul Brawl Pass-ului sunt niște șosete cu Spike. De ce? De ce? De ce mereu sunt aceleași fete la gen gremuri? Și în plus de asta, de ce ne arată în animația asta ce ne așteptăm mereu să vedem? Să ne facă și ei o surpriză. Să bage și ei niște brawler, să pună mai multe chesturi. Nu contează. De ce? De ce? Un lucru care nu înțeleg absolut deloc. De ce Trophy Road-ul a fost băgat până aici? Eu nu înțeleg. LOL. Va trebui să-mi bag ultimata. La un moment dat va zice baba o ceabă și la un moment dat vedea că va zice baba o ceabă și asta o zice și Babo.
vocea, bro. Așa zice și domnișoara doamna Lola. Și mai zice îl zice. Bun, o altă chestie. De felul Dynamite. Un lucru de care sunt curios că toți vreți să se bage. Când îi va băga vocea lui Spike? Că Spike e singurul brawler din joc care nu are voce. Ceea ce mi se pare destul de suspect. Deci Spike efectiv nu are voce. De ce jacheta asta nu e lipită de el? Și în plus el ar fi trebuit să aibă mai multe din astea. Și încă o chestie. De unde scoate asta? Bilele astea, de unde le scoate? Cum, Doamne, face bila asta, țepe așa și țepe înseamnă foarte multe chestii nelogice. Chestie legată de Piper. Stai să nu. Și încă o chestie. De ce? Vedeți că aici? Vedeți? Din Star Park, comunitatea Malefică. Anunț eu, Star Park este o comunitate foarte, foarte rea. Bun. Încă o chestie. Deci încă o chestie. De ce Buzz are cusături? Ce e el? O mascotă? Sau e cineva din Star Park? Nu se știe. Cine este ascuns în Ash? Cine? Asta e o întrebare foarte mare. Cine este ascuns în Ash? Colonel Ruff este un om, că vedeți că el de fapt are mâini de om, n-are mâini de cățel, ochii de om, bine, ochii așa și așa, picioarele, nu știu dacă le arată de om și în rest corpul e de om și cam atât. Deci, întrebarea, Colonel Ruff este un om sau un câine? Sau un câine dintre un om combinat? Chestia asta nu se știe. Și încă o chestie. Deci, încă o chestie care sunt curios cum vă întrebați voi. De ce? Dacă vedeți voi aici, vedeți castelul ăsta după burta lui Grom? Uitați-vă la aici. Are același castel. Deci are același castel. Lola, cum, Doamne, a făcut ea? Cum, Doamne, poate să tragă vulpea cu diamante? Are diamante infinite? Încă un lucru. Lola, cică, scoate oglinda aia din picior. Și încă ceva.
Colore Raf. Dacă uitați voi, pe Colore Raf își bagă pistolul în fund. Nu se știe. Și mai ales Bell își scoate sacul din cur. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă cu Brawler ăștia? Sir își ia ochelarii de nicăieri. Ok, mă uitam să văd niște chestii. În plus, cum, doamne, doar face așa și ți se dă șapca pe spate, cum viața reală nu se poate. Ce o face pe Sandy? Cum, doamne, merge Sandy în somn? E somnambul? Dar asta nu explică cum, doamne, merge și Patacro. Asta chiar nu ne explică nimic. Cum, doamne, reușește Amber să tragă cu foc? De ce Crow e atât de slab? De unde scoate Leon șurchenurile? Squeak este din familia lui Colore Raf și vedem că aici este Brawler Kit. Byron de ce este atât de slab? Sprout cum, doamne, face rost de plante explozive? Cum reușește valiza lui Mr. B să explodeze? Ok, de Max n-am ce să zic. De Max nu prea am ce să zic, dar în plus, de ce înainte bea ea dintre dinți? Bun, în plus. Da, la Jean n-am ce să explic. În plus, iar că am observat ceva. Îi vedeți buricul lui Jean? Îl vedeți X-ul ăla? Ia să spun. Asta e buricul lui Jean. Bun. Și vezi că aici, pe bărbia lui Court, e aceeași chestie. E ciudată rău chiar chestii asta. Dar acum a reușit să vrăjească Cutkill. Mortis cum reușește când își încarcă bara aia de sus să meargă atât de repede? Gen se duce mult. Cum, doamne, vorbește Grom prin această statică? Nu înțeleg. Na, e destul de multe chestii ciudate. Acum încă lucruri care vi le-am mai zis. Griff este un om. Edgar, cum, doamne, poate să sară atât de sus numai prin o săritură normală, că fularul nu îl ajută. Nani, nu văd cum. Dacă vă uitați voi în update-ul cu Nani, să vedeți cât de mare a făcut-o pe Nani. Ia să vedeți acum cât de mică e, bine, e normal. Dar înainte era foarte mare Nani. Să vedeți în update-ul cu Nani cât de mică era. Și cum era ultimata. O controlai foarte greu. Aici e tot greu, dar măcar mă ușor. B. Scoate albinele din deget. Dacă vă veți uita, B, dacă vă uitați, dă cu degetul. Deci, dă cu degetul. Nu. Și nimeni nu știe cum, doamne, stă cu degetul. Okay. Bun. Bibi. O legătură între are o mică legătură între Bun. Și ei lucrează împreună. Da, să vedeți.
nu mai vorbim despre asta, că nu vreau să vă băg frică. Frank, ok. Frank, dacă vedeți aici am poză, are o n-am prea ce să zic de Pam. Contează, nu mai văd. De ce Piper când o vezi ai ceva la micro. Mix pe spate. Asta am tot ce să văd. Poate să dea jos. David are aici unic. Are Bo. Unde are Bo? Cum, Doamne, scoate Bo săgețile alea? Vedeți că el le scoate din nicăieri. Deci le scoate din nicăieri. Jackie, dacă vă veți uita pe ea, Jackie la un moment dat va zice în jurătură, dar va fi acoperită de altceva. Și încă o chestie. Vedeți că rama asta de la ochelari, de la Jackie, vedeți că este neagră? Când intri în meci este roșie. La care se vede niște linii la ochi când e în poză, dar când e brawler normal nu mai sunt alea. Penny. Când te uiți așa în poză, aia după capul lui Penny are o gură, dacă când intri nu mai are. Rosa. Când intrați pe Rosa, vedeți că ea, da, nu prea vă mare chestie la Rosa. A, gata. Vedeți că sângenele sunt copere negre. Când intrați în meci, nu știu, așa mi se pare, că sunt așa mai vărzui. Așa mi se pare mie. Bun, Poco. Poco. Mă, nu prea găsesc mare chestie. Gata. De ce când îl vezi în poză, n-are alea pe cap și pe pălărie astea albe? De ce când intri în poză nu le are?
Va rămâne un mister. Bun. Burly. Ok, nu găsesc nimic la Burly. El primul când îl vezi în ochii săi are niște linii, da. Oh, ba nu! El primul are niște linii la ochi. Dacă vă uitați cu atenție, el primul are niște linii la ochi. Dynamite are un pui în pălărie. Brock are un X pe ochi. Brock. Și zici că lansatorul ăla de rachete, zici că n-are nicio greutate, zici că e o pană. Jesse. Nu văd nimic la Jesse. La Bull, tot așa. Nu văd nimic. Decât că are semnul ăsta pe spate, atât. Colt. Ați văzut că Colt nu ținea degetul pe pistoale? Ați văzut? Nita. Cică, Nita poate să invoce un urs când ia medalionul ăla. Practic medalionul invocă un urs. No. Shelly, când o vezi așa în poză, are strâncenere gri, dar când intri pe ea, le are mov. Și cam atât cu acest episod, fraților. Dacă v-a plăcut și dacă mai vreți și alte episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Cred că mâine voi veni cu un vlog sau ceva.